O deranjez? Nu. Miroase așa, am trecut un pic, că să eram în zonă. Ne-ai Da, privit pot să bine. stau și cine stă aici? Nimeni. Era un coleg, a plecat. A plecat. A plecat când avea mâncare. Pentru dumneavoastră am pregătit la masă. Mersi, lași și Dar mâncați. și cu tine, bă, numai la masă te nepizi. Ei, cu aici le-am tătat. Am cu trecut. ce? Da, merge treaba, bă, Da, asta o merge. merge, vezi, dau sac, două sac. Bravo, las, că e bine. Păi, acu e asta. Aha. De asta e mâncat, mă, că de asta, nu? Da. Hă? Aha. Am urât? Ce că îți place icre, îți place... Nu mănânc, Îți place ca aici să mănânci până e praf. am găsit-o. Eu am alt nivel, mă, băiatule. Eu nu mănânc căcatul de astea și mâncare de astea. Specialități, că ții regim, că... Am mâncat niște sushi de aia mai devreme. Păi da, numai căprioare, mă doctor, numai bazani, lapă de urs. Păi, mă, vă scos salariile, vă dau banii? Dom'le, ceea ce... Am bani, vă plătesc, nu duc lipsă de nimic în viața asta. Aha. Eu crede-mă că n-ai să mă vezi să mâncesc pâinea până asta în viața mea. N-am murit de foame. Dacă muncim în plus, de ce nu dai bani? Cum? Că muncim în plus peste program. Lasă, bă, muncesc în plus. Eu n-am muncit când... Toți banii mi-ai dat, da? Uite bă, pe ce-ar de cap. Ce ne-ai dat aici. Ce, bă? De ce faceți așa? De ce n-ai să te ia bani tău ce-mi dai? Să vă las cafea. Ce mâncăm noi? Păi ăsta nici la parcare nu-i dau. Hai, lăsați-mă în pace să mănânc, am treabă. Faceți treaba acolo, așa? Munciți, mâncați. Să știi că au fost bunicele astea, acceptabile. Asta ce e? Pește de la? Pește de la care n-ai nevoie. Nu-mi place asta. Care că nu mănânci. Astea alea care mâncam eu când eram mic, favorit. Numai la Hilton mâncam așa ceva. Bun. De-aia strângeți bani, băi, săracilor, băi. Dă-i bă drumul de cu aia de gândul ăla, băi.